Rozan Țoic Ion, din Arad. Am 98 de ani. Am început cu băritul de la vârsta de 10 ani. Dar ca voi asociație voiajorul, am ajuns prin 1958, când am înființat noi asociația. După asta am început zborurile și noi mai încerc până la Deva, dar până la urmă au venit în 63, au venit dederiștii aici în Arad, au lansat de 3 ori. Și acolo am primit multe ouă încă de la ei. Și din aia am început să facem mai cu performanță. Acum deja cam nu mai pot, când trebuie ajutorul la ei, că am avut un fel de accident, am căzut și de atunci mai o loc. Dar nu mă las de porumbei. Până cam atunci am început zborurile mai grele în care am fost delegat vreo 3 ani și am avut zboruri destul de bune. Am avut campion pe țară, am avut locul 2, 3, 4 de toate naționale. După aia, acum s-a făcut după câțiva ani, s-a început, a sămărit asociația, că a venit tineretul și acum zburăm maratonele. Asta e baza. Încă la maraton, nu că nu mi-a venit în concurs, sau că mi-a mai venit, dar nu prea s-a pierdut, dar cam greu, e foarte greu acum, că în România atâta porumbei s-au adus, că da, eu am avut porumbei până anii 70 foarte buni. A fost unul Schneider de la Timișoara și la el am adus odată 2, 4, după aia am adus acolo de la el 10 pui de Marcel de Smet, că a avut el, și am fost prieten bun cu el și am dus la el și am văzut că erau pui de deja mari. Și am luat de la el porumbei, ei au fost foarte buni. Că, cred că în țară au adus cei mai buni porumbei, el i-au adus. Și cu aia am început, dar unde am mai dat, chiar dacă la mine, că eu poate că nu m-am ocupat așa cum trebuie și am avut totdeauna și prea mult, dar unde am dat, au ajuns la Olimpiadă, la domnul Tamșa, de exemplu, au ajuns cu porumbelul scos la mine în Olimpiadă. Și foarte bine i-au venit. Acum am strâns foarte mulți porumbei. Mulți am dat până acum cadou. I-am trimis pe bătrâni, că nu mai pot să fac față eu. Nu porumbei, porumbei mi-au mai putea, dar eu nu mai pot. Și, dar totuși mai am încă la zbor 30-35 de bucăți, care sunt zboare până maratonele. M-am avut cărțile, am toate revistele din Ungaria și acolo și cartea Onkel, tradusă, că eu i-am dat la Crăciunescu cartea ungurească să o traducă și să-mi dea și mie una. Acolo scrie și văduvia și am 4 cărți în Ungaria, numai văduvie. Și, dar eu singur an am zburat în văduvie, dar cumva nu m-a plăcut.
Când dai porumbelul bun, dacă e bun, vine acasă. Dacă e văduv, dacă nu e văduv. Și dacă e văduv, mai greu vine acasă, după mine. Dar să vedem. E mai simplu, poate, că am văduv. Dar mie nu mă place. De la noi actuală, dețin porumbei de la cei mai mari crescători din Belgia și Olanda. Pot să spun că am Emil Matern, am Marcel de Smet încă, de Scampa Hasten, aia au fost de la Schneider, aia au fost foarte buni. Unde am dat, totuși sunt foarte mulțumit. A fost porumbiță care am dat-o că abia l-au schimbat și după un an l-au scăpat de la Ploiești și au venit înapoi. Am Gui Vinoa, am Novopasten, dar de la cei mai mari crescători am porumbei, în orice caz. De Van Hasten la Beuve, Etienne de Vos, de la toți aproape am, dar deja s-a amestecat cu oameni. Și cel mai bine după mine, dacă să vedem, acum anul ăsta o să zbor văduvie. Că eu nu prea mă ocup și tot am un ajutant pe domnul Tamșa care el se ocupă, mai bine îi cunoaște că eu. Că am avut un timp, un interval, în care nici n-am văzut ochii, am fost operat la ochi și n-am văzut, dar m-am dus iară să văd și mi l-au aranjat, acum iară văd bine. Porumbelul se zboară de la 2 ani. La un an numai să-l plimbi. Dar cine are răbdare? Eu nu prea am făcut nimic. Porumb greu, o zoică și floarea soarelui. Eu nu știu să mă umblu după ei. Le arunc acolo și mănâncă. Nu sunt cu porția sau închis. Pentru mine e o plăcere să-l aștept. Asta e, că acum n-aș mai ține. Dar nu mă interesează să aștept tare rezultatele. Deja am avut. Nu a fost expoziție să n-am eu porumbei. Eu nu prea, eu pământ galben. Am pus mineralele și pământul galben. Am din amândouă, i-am băgat afară. Tot s-a dus pe pământul galben, nu pe minerale, acolo a rămas. Atunci la ce să mai cumpăr? Și nu-s mai așa interesat. Dacă aș avea așa poștaj bun, cum am voiat porumbei ăștia de zbor albi, buzbazații de Budapesta, că și am din aia. Aia mai mult zbor, și 6-7 ore acum. Rămâne noaptea sus, dar și la 10 dimineața le dau drumul. Atunci aș fi campion, dar din păcate nu tot așa de bun ca să vină. Acum a ajuns în situația pentru crescătorii tineri să țină, dar să țină numai porumbei de la crescătorii bune, unde au rezultate. Și nu mulți, prea mulți. Fiindcă acum nu-i mai sport cu porumbofil cum a fost înainte. Plăcere, că abia așteptam să mergem la o ședință să vedem cum a fost înțeleg. Acum deja e afacere. Acolo s-a ajuns. Invidie și nu-i mai plăcut. Nu mai am nevoie de așa ceva. Eu zbor pentru mine. Asta e plăcerea. Dar eu nu pot să stau, mai ales acum, de una, dinainte de Crăciun, atunci am căzut și m-am lovit rău, și atunci n-am mai revenit cu picioarele, nu pot și cu căruțul de la unglu mai mult. Dar
Până atunci n-am avut probleme. De atunci m-am stricat de tot. Genunchele ăsta l-am lăsat și am stat acolo o oră pe în frică, că n-am putut, nu m-am putut scoa, că singur sunt aici. Și dar până atunci făceam tot, că toate eu le-am făcut astea golubările. Mie îmi place să le fac așa, cât să mai comod să fie, să mai cu grătare, mai câtă grătare, mai câte rafturi și la alții am făcut după aia. Mi-mi place să fac. Eu de la 10 ani am primit 2 porumbeni de la bunicul meu, când ne-am mutat aici. La 10 ani am avut. Și unul s-a oprit, câinele unul s-a dus, dar câinele tot rămas în viață și eu am cumpărat, totul și taică meu atunci a cumpărat. La 14 ani deja am avut cei mai buni vânători, că noi poștași atunci nu erau pe timpul ăla, pe aici, aici o luă, dar nu dezbol sau ceva nu a existat aici. Când am făcut noi asociația, am fost 20, cred, care am fost, care am început, că până atunci au fost Bucureștiu, a fost 1-0-1, Brașovul 0-2, Clujul 0-3, Oradea 0-4 și Timișoara, deci noi am fost 0-11. Atunci a fost plăcere să te întâlnești cu tine, cu toți prietenii. La acum deja numai scandal, îți cărțeturi. N-am mai am nevoie de așa. Da, nu știu că unde e asociația. Acum Nelu îi duce, domnul Tamșa. El îi duce și el îi administrează. Da, mă stau bat.